Bună dimineața, domnul director. Bună dimineața. Dar ce bine arătați astăzi. Oh, mulțumesc. Doriți și cafea? Da. V-a schimbat parfumul? Da. Nu răspuns. N-am chef de asta, iar începea cu poveștile alea ei cu băieți. Of, iarăși nu răspunde asta la telefon. Niciodată nu lângă mine când am nevoie de ceva. Ana, dar ce faci? De ce nu răspund la telefon? Serios, m-ai sunat? Te cam sun de ceva timp și nu-mi răspund. Dar nu am auzit, telefonul meu este în bancă. Libai, haide să-ți povestesc despre Tudor. Zi-mi că-s curioasă. Nu, să vezi.